Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Și mai vreau să vă reamintesc ceva astăzi. Întotdeauna să găsim un motiv cât de mic să zâmbim. Zâmbetul și bucuria interioară ne ridică vibrația și ne ajută în buna desfășurare a vieții noastre. Bucuria atrage bucurie. Să vedem ce ne spune energia momentului prezent. Citirea este colectivă. Am un motiv foarte bine întemeiat pentru care eu parcurg pas cu pas aceste lucruri. Am promis și mă voi ține de cuvânt. Când voi găsi timp mai mult să construiesc un material, îl voi face. Pentru ca toată lumea să înțeleagă, de fapt, că fiecare zi este unică și fiecare zi este o nouă șansă de schimbare și de a găsi bucuria de a trăi. Viața este un dar, viața este o manifestare divină a fiecăruia dintre noi, pentru că noi înșine suntem fractali din conștiința supremă. Copiii lui Dumnezeu, cum vreți voi să le spuneți, chip și asemănare la nivel de energie și formă în materie. Dumnezeu arată și ca mine, și ca tine, și ca noi toți, pentru că la bază suntem toți aceeași sămânță divină. Vorbeam despre lumea în care trăim și mi-a apărut temperanța. Ce mesaj mai frumos de atât! Echilibrul interior, divinul feminin și divinul masculin. Dacă nu rezonați cu mesajele, mergeți oriunde altundeva unde simțiți că mesajele vi se potrivesc mai mult. Nimeni nu forțează pe nimeni. Nu doresc să stați aici cu forța. Sunteți liberi să alegeți și să decideți pentru voi ce ascultați, unde ascultați și ce mesaje vă ajută cel mai mult. Sunt multe lucruri care ne-au fost ocultate și tocmai de aceea ne găsim în pragul acestei suferințe, pentru că în permanență căutăm în exterior ceea ce ar trebui să căutăm în interior. Și prin tarot eu am găsit o cale către autocunoaștere și către vindecare. Mesajul zilnic din mentalul colectiv, din energia colectivă este floare de lotus sau luminarea, înalta preoteasă și faetonul, drumul nostru către ceea ce ne dorim, către ce ne este nou potrivit în viața aceasta să manifestăm, prin cunoașterea sacră. Înalta preoteasă deține cunoașterea sacră, divină, și faetonul merge către drumul potrivit, având cunoașterea sacră. Arcanele majore sunt arhetipuri ale planurilor de conștiință. Nodul, relații, 35, împărăteasa sau divinul feminin și înaltul preot. Vedeți că avem o conexiune aici între două frecvențe foarte spirituale, cunoașterea sacră sau creația, care este formată pe cifra 2, și înaltul preot, care este spiritualitatea, dar din planul fizic, respectiv religia sau tradiția, așa cum ne-a fost ea transmisă prin cărți sau prin viu grai, și care toate ne influențează la nivel de relații, pentru că suntem interconectați, atât la nivel energetic, cât și la nivel de neam. Eu am stat să mă întreb și mi se părea așa cumva amuzant, că dacă ne uităm pe arborele nostru genetic în urmă, s-ar putea să cam fim toți înrudiți. Asta așa la o primă vedere. Mi-a căzut din mână cristalul, o realizare la nivel de relații, căpătați lumină, claritate în ceea ce vă doriți voi la nivel de relații. Căpătați o idee, se face lumină într-o privință sau în întreaga voastră relație, în funcție de voi și de ce aveți voi aici pe listă să manifestați. Să vedem care este binecuvântarea acestei zile. Oh, ce frumos! Fericirea, dar mai degrabă bucuria. Bucuria de a fi în momentul prezent, pentru că totul se petrece acum. Totul, și trecutul, și prezentul, și viitorul sunt parte din același acum. Atât că ne este nouă greu cu mintea să percepem aceste lucruri.
Să vedem mai departe. Decembrie are legătură cu arhetipul planetei Jupiter, care extinde, Jupiter care este în conjuncție cu nodul nord, care ne ajută să ne găsim calea potrivită în acest moment, poate nu cea pe care o dorim neapărat, și Saturn, care pe 17 retrogradează în Pești și ne ajută să ne structurăm informația din ADN, informația cu care venim pe lume. Vorbim despre Pești, despre arhetipul absolut, despre câmpul unificat de energie, despre faptul că în noi este cunoașterea sacră. Trebuie doar să ne reamintim. La nivel de relații, aici în planul fizic, cu ce avem de a face? Iată claritatea. Avem asul de spade, diavolul, eremitul și cavalerul de monede. Pentru unii dintre voi este un moment potrivit să aduceți lumină în relația voastră și să vedeți ce anume vă atrage foarte tare aici. Poate printr-o contemplare, poate printr-un moment de solitudine vă dați seama ce anume căutați într-o anume relație lângă un anume om și ce aveți de făcut de aici pe mai departe. Este un moment de cugetare profundă. Avem o altă frecvență spirituală aici, eremitul care caută lumina și merge ca și faetonul după stea. Steaua nordului, Polaris, sau centrul magnetic al Pământului, portalul interdimensional între planul fizic și cel eteric. Iar aici suntem noi, în forma noastră umană, legați de planul fizic și de dualitate, de bine și de rău. O alegere. Unii dintre voi, printr-o sclipire de moment, veți găsi o soluție și veți avea o alegere de făcut. O iau stânga sau o iau dreapta. Și înainte de acest aspect important, este bine să cugetați pe îndelete. Pentru alții dintre voi văd că veți găsi o formă să vă dezlegați de o relație karmică, de o relație care, deși este karmică, are legătură cu focul cosmic, cu voința, cu propria voastră decizie de a sta lângă un om care a activat în voi niște lucruri importante, posibil niște v-a arătat niște aspecte la care mai aveți de lucrat. Întotdeauna se întâmplă așa în relații. Prin relații ne reflectăm. Pentru alții dintre voi văd că doriți să opriți o relație pentru a merge mai departe, dar totuși nu vă grăbiți. Cugetați. Alții dintre voi văd că descoperiți un adevăr care vă pune pe un alt drum. Să vedem despre ce este vorba. Pentru alții dintre voi aveți de-a face cu o persoană care s-a retras acum, dar care va comunica de îndată ce va găsi o soluție sau de îndată ce va ști ce decizie a luat, pentru că aici zarurile nu au fost aruncate pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi văd că vine către voi un om, dacă sunteți singuri mai ales. Un om care vine cu un bagaj emoțional anterior, cu un bagaj mental anterior, cu niște traume la pachet și alături de care va trebui să stabiliți niște reguli bune de funcționare de la început. Sinceritate și cărțile pe masă. Pentru cei care sunteți căsătoriți, văd aspecte legate de bani, văd aspecte legate de rutină, văd rutina care sufocă și aveți nevoie să faceți niște drumuri sau să vă gândiți și la bucuria din momentul prezent sau la ce vă ține acolo. Pentru cei care sunteți separați, așteptați ca cineva să comunice cu voi, dar această persoană este în izolare în acest moment, este în contemplare sau este în tăcere și este o alegere pe care această persoană o are la îndemână. Cugetă și acționează atunci când vine momentul potrivit. Diavolul. Pajul de cupe. Pajul de cupe este o energie de intenție. Posibil ca unii dintre voi să vă fi îndrăgostit de un om care, deși știți că nu este pe placul vostru în totalitate, totuși vă atrage. Și căutați claritate mentală, căutați să vă luminați în această privință și reușiți să faceți acest lucru. Unii dintre voi s-ar putea să fiți
ghidați de subconștientul vostru către acest om și să fie o falsă fericire acolo, dar să vă duceți către îngheț. Trebuie să cugetați pe îndelete. Cavalerul de bâte vorbește despre o atracție mai degrabă fizică, chimică, decât emoțională. Este o puternică atracție față de cineva aici și trebuie să vă întrebați de ce. De ce mă atrage acest om și ce anume stârnește în mine? Pentru alții dintre voi, persoana la care vă gândiți voi a avut o sclipire de moment. A avut un vis posibil. Asul de spade are legătură și cu visele, în care s-a reconectat cu voi, în planul astral, la nivel de vis, la nivel energetic și simte o chemare apăsătoare. Cugetă acum să vină, să nu vină. 8 de spade. Aici cineva are o puternică îndoială, un blocaj, o teamă și o frică. Unii dintre voi aveți de-a face cu o persoană foarte anxioasă, cu o persoană cu foarte multe frici. Pentru alții dintre voi aveți de face cu persoane foarte solitare și foarte închise emoțional în sine, care simt lucruri pentru voi, dar care acționează abrupt, acționează impulsiv, vin, pleacă sau spun ceva și se retrag și acest lucru vă creează confuzie. 4 de monede. Pentru alții dintre voi să știți că aveți de-a face cu cineva care, deși nu este lângă voi, vă ține și vă prețuiește în suflet. Și pentru această vibrație, pentru cei care rezonați cu acest mesaj, veți putea comunica în curând, pentru că legătura este karmică, pentru că legătura este una spirituală, pentru că aici este nevoie de vindecare, pentru că aici este nevoie de înălțare, de trezire, de conștientizare. Ce ne spune 8 de spade aici? Diavolul din nou. Legături karmice. Orgoliu, dar nu orgoliu la nivel de ceartă, ci orgoliu la nivel de vreau neapărat. Această frecvență, să știți că se poate materializa și știți cum mai vorbesc în citiri în general, omul își face destinul cu mâna sa. Este foarte important să vedeți de ce. De ce vă doriți pe cineva. Este clar că aici aveți o legătură foarte puternică, dar este o legătură foarte puternică la nivel chimic, fizic. La nivel emoțional, legătura este un pic mai slabă. Văd că în acest context vă înțelegeați foarte bine, așa din priviri, poate sexual, poate lucruri, dar mai superficiale, distracție, ieșit, dar la nivel profund mai puțin. Aici avem 2 de bâte. Foarte interesant. Este foarte multă pasiune aici între voi și vă oglindiți foarte bine. Unii dintre voi aveți de-a face cu o persoană și tocmai de aceea este reacția aceasta chimică de atracție foarte puternică, care va trezi spiritual sau care are un rol foarte puternic, foarte important în viața voastră și anume acela de a vă trezi din planul acesta al visării, din somnul acesta pe care îl dormim. Roata destinului. Pentru foarte mulți dintre voi să știți că veți avea puterea să decideți ce vreți să faceți de acum înainte. Vine momentul și vi se aranjează lucrurile să comunicați, să vorbiți. În funcție de cât de mult opuneți voi rezistență, în funcție de cât de repede vă recăpătați bucuria, puteți materializa comunicare cu persoana la care vă gândiți voi. O discuție tet-a-tet, o discuție telefonică, o discuție în chat, cum vreți voi acolo. Și în funcție de ceea ce veți discuta împreună se va dezlega și se va roti această structură, da, a cercului, această roată. Roata aici este ușor bizar aspectată de creatorul acestui set și anume omul este prins în roată. Omul merge pe o linie predictibilă de destin pe care o poate suprascrie oricând. Prin propria sa voință, aripile nu ne sunt tăiate, noi ne transformăm, noi ne regenerăm, noi avem puterea să decidem. Vedeți cum sunt aceste 2 cărți, de fapt 3.
roata aceasta spune că suntem prinși în frecvență joasă, unde doar atingerile, doar iubirea aceasta de suprafață, superficială contează pentru noi. Pentru că așa este, în lumea în care trăim noi, nu vedem dincolo de planul fizic. Nu ne ducem către ceva profund, ne ducem către ceea ce ne-a învățat societatea să facem, să ne căsătorim, să populăm planeta și așa mai departe. Și pe parcurs aici intervin niște lucruri importante care ulterior se transformă în nemesisul nostru. Dar putem scăpa, ne putem trezi. Aici este o frecvență, avem o alegere să învârtim roata, o alegere să ieșim de aici. Dar pe ce drum o luăm? Pentru că aici, 2 de bâte vorbește despre planuri, despre alegeri, despre o strategie bună de urmat. Către cine? Persoana la care vă gândiți voi aici, pentru unii dintre voi, are o strategie, dar pe de altă parte să știți că a făcut o alegere anterior, care acum îl ține sau o ține țintuită în propria alegere, pentru că este necesar să învețe o lecție. Alții dintre ei sunt cu gândul la voi, vă poartă în suflet, după cum am spus, se uită la poze cu voi, la amintiri. Și au ieșit îndrăgostiții. Alegerea. Avem aici simbolul arhetipului, da? Îndrăgostiții din tarot. Și avem mărul cunoașterii, care este mărul cunoașterii, dar și mărul discordiei, al ispitei. Și aici de asemenea avem o alegere de făcut. Sunteți, dragii mei, și voi și persoana voastră de interes în fața unei alegeri. Persoana aceasta în acest moment, v-am spus, cugetă, nu se grăbește, este reținută într-un loc. Unii dintre ei sunt reținuți prin prisma finanțelor, a bugetului sau din perspectiva aceasta, prin perspectiva aceasta financiară, iar alții dintre ei în lecții, în lucruri pe care nu le pot depăși. Au niște blocaje legate de planul fizic. Alții dintre ei au blocaje că nu se pot deplasa către voi. Alții dintre ei caută să înțeleagă, caută să vindece ceva, să se vindece de ceva anume. Foarte interesantă energia. Ce ne spune diavolul aici? Pajul de spade. Dacă sunteți separați, motivul pentru care v-ați separat au fost cuvintele spuse fără rost. Nu ale voastre către ei, nu ale lor către voi, ci discursul, comunicarea. Este cea care v-a dus aici, în separare. Impulsivitatea sau diferența de clasă socială, diferența de mediu, diferența de experiență, de viață avută. Încă o carte pentru diavol. 7 de monede. Unii dintre voi erați mai evoluați. Pentru foarte mulți dintre voi, separarea aceasta sau discuțiile la care ați ajuns sau frecvența joasă care s-a instalat în relația voastră a fost că nu ați avut același drum, nu ați avut același sens, nu ați avut același parcurs evolutiv, să spunem, și a intervenit aici nevoia de a alege, iar persoana aceasta cumva din subconștient a făcut niște alegeri care acum îi dau bătaie de cap, pentru care acum cugetă. Unii dintre ei regretă temeinic pentru că au sentimente pentru voi. Lumea. Și vine momentul, după cum spuneam, în care lucrurile acestea se pot închide. Se aliniază toate treburile atunci când este potrivit să se alinieze în funcție de vibrația voastră. Ce înseamnă lumea aici? Judecata, renaștere. Foarte mulți dintre voi veți ajunge la concluzia că veți renaște, că bucuria voastră este în a vă extinde, în a explora viața, în a vă asuma
viața așa cum o doriți și în a merge către ceva stabil, în a vibra stabil, pentru că vorbim despre Jupiter și Saturn aici. Saturn în pești va scoate la suprafață motivul pentru care voi vă aflați în relația aceasta, iar pentru alții dintre voi veți ajunge la concluzia, atât voi cât și persoana voastră de interes, că vă este bine împreună pentru că vă iubiți. Cea mai bună carte care descrie aici energia. Oracolul. Să căutați înțelepciune și ghidare de la cei bătrâni. De la cei bătrâni înseamnă de la înțelepți, din cărți vechi, de la prieteni înțelepți, de la părinți, de la rude, de la neamuri, de la frunze, de la copaci, de la pământ, de la contemplare, de la sufletul vostru, de la divinul din voi. Să îmbrăcați acea haina eremitului și să contemplați puțin, pentru că durează 21 de zile sau un ciclu pentru ca lucrurile să se materializeze. Să vă alegeți cuvintele cu grijă, Sfinxul. Înțelepciune. Iar aici avem pajul de spade, care nu este tocmai înțelept, din contră, care aruncă cuvintele în aer, și această carte, lângă 7 de monede, transmite practic mai bine cumpătare, mai bine răbdare, decât impulsivitate care strică tot. Să mai luăm aici o carte la nivel de relație. De ce vă puteți ajuta? Ce vă poate ajuta sau ce se poate întâmpla aici? O strângere de mână. O întâlnire cu un străin poate fi importantă. Străin, ne putem gândi la faptul că nu v-ați văzut mult sau căutați ajutor la cineva, de la cineva, sau pur și simplu auziți pe stradă pe cineva vorbind și vă vine o idee care are legătură cu luminarea voastră, pentru că ideile ne vin prin ceilalți. Pălăria. Oh, ce frumos! Vei juca un rol diferit. Apare o schimbare aici, să știți. Apare o schimbare care vă creează vouă, vă dă ocazia să vedeți o nouă perspectivă asupra vieții. Berbecul. O persoană încăpățânată, agresivă. Acest paj de spade care vorbește despre impulsivitate și care spune alături de 7 de monede că este mai bine să vă calmați sau să nu mai opuneți atâta rezistență. Avem și 4 de monede care, deși este element de pământ, tot același lucru spune. Blocaj. Nu mă mișc de aici. Nu mă mișc de aici din propriile mele convingeri. Bucuria aduce bucurie. La nivel de plan material, avem regina de monede, turnul, 10 de cupe și 3 de monede. Aveți parte de o finalitate aici care vă bucură teribil de tare. Pentru unii dintre voi, ceva ce se închide vă bucură, vă aduce mai aproape de familia voastră, sau luați o hotărâre care poate vă șochează familia, dar este înspre binele vostru, al familiei voastre și al bunăstării voastre. Pentru alții dintre voi, descoperiți ceva foarte important care din nou vă ajută în tot ceea ce ține de bunăstarea voastră și a familiei voastre sau a voastră personal dacă nu aveți familie. Are loc aici o ascensiune, dar în urma unei conștientizări foarte puternice. Alții dintre voi s-ar putea să aveți un șoc din partea unei autorități și cu toate acestea vine din nou ca o binecuvântare, pentru că turnul apare atunci când noi nu avem capacitatea sau claritatea să luăm o decizie sau când ne lipsește curajul, și acest lucru ne duce către o colaborare mai bună. Pentru alții dintre voi vă vine o ofertă de serviciu din senin, o colaborare așa cum nici nu ați visat, care vă duce și către împlinire personală. Ce înseamnă turnul aici? În
Înalta preoteasă, ceva ce vă este pregătit de sus, sufletul vostru, eul vostru supraconștient, destinul vostru se schimbă, vă pune pe o altă direcție, veți avea parte de o realizare, da? O conștientizare care vă ajută la nivel de parteneriate în afaceri, de serviciu, de colaborări în familie, să aveți parte de o realizare concretă la nivel de plan fizic și material. Doiul de spade, pentru că iată, de aceea a apărut turnul, nu puteați să luați o decizie. O ia turnul pentru voi și este spre binele vostru al tuturor. Este de fapt o mare realizare, un mare avânt din partea Universului, care vă aduce foarte multă bucurie și celebrați. Pentru alții dintre voi veți fi invitați la un eveniment de unde veți avea parte unde veți avea parte de o surpriză foarte bună, unde puteți încheia o afacere, descoperi ceva care vă ajută, primi un job, un serviciu. Este o materializare aici la nivel financiar. Pe plan emoțional avem 3 de spade, justiția, 3 de bâte, 10 de monede. Ce frumos! V-am spus, unii dintre voi aveți parte de o încheiere aici. De o încheiere. Încheiați durerea, finalizați o căsnicie, am și justiția aici, divorțați sau vă despărțiți de cineva cu speranța și cu gândul și cu încrederea că fericirea voastră este în altă parte. Alții dintre voi încheiați această perioadă de așteptare. Dacă așteptați de foarte mult timp pe cineva, acum persoana respectivă își reglează conturile, dar cugetă, cum spuneam, gândește la modalitățile prin care să facă aceste lucruri, astfel încât nimeni să nu fie așteptat. La nivel emoțional vă îndreptați către stabilitate, către armonie, către o relație așa cum vă doriți voi. Dacă ați suferit în relații, v-am spus că este o conotație karmică acolo, sau că prin relații ce vi s-a arătat este ceea ce trebuie încheiat, o conștientizare puternică care vă ajută să mergeți mai departe, mai întregi și mai buni. 3 de spade, ce are aici? Ce înseamnă 3 de spade? Eremitul, durerea voastră din suflet că persoana la care vă gândiți voi nu vă contactează sau că nu aveți vești de la această persoană sau că poate sunteți căsătoriți și simțiți că este ceva în neregulă cu soțul, soția voastră sau pentru că sunteți singuri. Toate acestea se întâmplă pentru că partenerii voștri sau persoana la care vă gândiți voi este pe un drum sau caută niște răspunsuri sau are niște preocupări în acest moment, iar voi aveți impresia că este despre voi. Nu este despre voi, trec printr-o karmă, trec printr-o situație, trec prin niște lucruri, lucrează la niște lucruri sau sunt reținuți la serviciu sau din perspectivă financiară sau au niște gânduri care țin de colaborare, de afaceri, de cu totul și cu totul altceva față de relația de iubire. În iubire există sentimente pentru foarte mulți dintre voi, nu pentru toată lumea. Iar aici avem de 2 ori justiția. Se încheie această așteptare și veți avea parte de o realizare. Vi se clarifică ceva, vă vine sufletul la loc, înțelegeți ceva, vă simțiți mai bine. La nivel de sănătate aici văd că aveți de făcut niște investigații pentru care ați avut niște dureri posibil cronice, dar pe care le puteți ameliora doar prin echilibru. Posibil să fie nevoie de regim alimentar sau de o rutină foarte bună, sănătoasă. Mai luăm o carte. Am aici niște citate foarte frumoase, așa de bucurie, ca să vă aliniați la bucurie astăzi și să vă simțiți mai bine. Magnolia. Nu este nimic nobil în a fi superior față de celălalt. Să fii nobil constă în a fi superior față de eul tău, cel de ieri. Sau
În cuvinte mai puține, nu te ajută cu nimic să te crezi superior față de celălalt. Dacă vrei să te compari cu cineva, compară-te cu tine cel de ieri. Foarte frumos. Magnolia este o floare cu o vibrație înaltă. La talismane, speranța, puterea stă în divinitate, puterea stă în credință, în credința că suntem bine, în credința în frumos, în credința în iubire, dar în iubire pură. Aici, la nivel financiar, v-am spus că puneți bazele unor lucruri stabile sau că aveți o reușită pe plan financiar, parte de ceva noroc, o șansă pe care nu o vedeați înainte, care vine foarte ușor către voi. Alții dintre voi aveți nevoie de un regim cu mâncare sănătoasă, aici scrie organic, naturală, să aveți grijă la dietă. Roata va apare și aici, roata aceea unde acest personaj era țintuit. Roata aceasta se învârte, dar în acest moment avem parte de o vibrație joasă aici. Deci traversați posibil o etapă din viața voastră în care trebuie să vă hotărâți la ce ascultați. Sau ce ascultați? Vă ascultați intuiția sau așa totul este superficial de suprafață? Saturn în Pești vă ajută, poate cineva din semnul Pești, poate cineva din Capricorn, cineva din Săgetător, cineva din Berbec. Luna nouă, o lună nouă, o intenție, două simboluri de lună nouă, o intenție foarte puternică aici. Avem Gemeni. Vom avea luna nouă în Gemeni, într-adevăr, pe 18. Se pot regla lucrurile care au legătură cu comunicarea, și am spus în citirile pentru fiecare zodie în parte, în ce casă vă pică și la ce ajută luna nouă, la comunicare și iată la parteneriate. Ok, o nouă șansă de parteneriat, pentru că se așează lucrurile așa cum nu le putem face noi. Nu avem de multe ori capacitatea, avem de două ori copacul vieții. Vedeți și voi și persoana voastră dragă sau de interes sunteți într-un punct spiritual al vieții voastre în care trebuie să vindecați copilul interior sau să învățați să manifestați, să mergeți către trecut sau să vă bucurați mai mult de viață precum un copil, o inimă. Iubirea, mesaje despre iubire și de iubire. Aici avem credința în iubirea pură, adevărată și karmă. Cu justiția aici de două ori și diavolul de două ori nu este de mirare și inițialele sunt P, M, L, V, H, B. Unii dintre voi veți primi o invitație să plecați într-o călătorie pe weekend. Alții dintre voi vă pregătiți de o călătorie în care iată, vă este benefic să plecați de luni până vineri și undeva la miază zi. Dacă sunteți cu mașina și nu sunteți legați de booking, check-in, vă este de foarte bun augur să faceți acest lucru. Este norocos intervalul acesta. Aici am pe cineva care spune: îmi ești drag sufletului, beloved. Îmi ești aproape. Alții dintre voi veți primi o bucurie din partea copiilor voștri. Vorbim despre noi. Veți avea o discuție despre voi, care este bună. Se poate lăsa cu fericire aici. Avem ceva legat de credință. Nu știu în cine credeți, cum credeți și în ce credeți. În zilele noastre sunt foarte multe curente în piață, dar văd un nume Mihail sau poate fi luna noiembrie sau poate fi acest parcurs al lui Pluto prin Capricorn, care începe din 11 iunie. Tot atunci intră și Mercur în Gemeni. Se activează, vedeți, Gemenii, o comunicare, o reluare a unor lucruri rămase suspendate în aer,
care au tentă divină spirituală, niște lecții ajung la finalitate, se sfârșește ceva. Încep noi capitole în viața noastră, în iubire, hope, speranță, de mai bine, de mai bine. Potențial pentru sănătate. Unul dintre elementele vitale în corpul uman este potasiul. Este nevoie să vă hrăniți organic sau cel puțin să mâncați mâncare sănătoasă. Mai bine o roșie din curte ruptă și mâncată așa doar ștearsă decât ce avem în hipermarketuri. Și din nou în alta preoteasă suntem într-o vibrație foarte puternică a divinului din noi, a sacrului din noi și asta ne spune Pluton Capricorn sau programul care pe noi ne ajută în planul fizic să rulăm și Saturn în Pești. Dacă te sacrifici, pentru ce te sacrifici? Ai puterea să decizi. Doar că nu știi asta. Viața ți aparține, nu ți se întâmplă, o faci să se întâmplă pentru tine. Alții dintre voi veți avea parte de o surpriză. Cineva se întoarce, cineva se poate întoarce. Alții dintre voi aveți legătură cu niște acte la primărie, la o instituție pe care le puteți rezolva. Primiți acum niște răspunsuri, rezolvați niște chestiuni legale. Alții dintre voi veți trece o graniță, veți trece un prag. Treceți un prag, faceți o călătorie sau treceți de un prag al relației către alt nivel. Cam atât pentru astăzi, dragii mei. Să fiți bine, să fiți sănătoși, bucuroși și iubiți și să aveți parte de tot ceea ce vă doriți voi. Vă îmbrățișez și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!